Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la o nouă rețetă! Azi pregătim o prăjitură în foi de cacao cu cremă de vanilie. Este o rețetă foarte ușoară și ideală pentru orice ocazie. Rămâneți cu mine până la final pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Într-un bol încăpător vom cerne o cană și jumătate de făină, adică 300 de grame. Peste făină vom cerne și 3 linguri cu vârf de cacao, adică 30 de grame. Punem și un praf de sare și o lingură foarte plină de praf de copt, adică 10 grame. Amestecăm bine ingredientele uscate cu ajutorul unei spatule. Acum vom forma o gropiță în mijlocul ingredientelor uscate și vom adăuga 10 linguri de lapte, de asemenea 10 linguri de ulei, o linguriță esență de vanilie, un ou pe care îl vom bate un pic înainte de a-l adăuga, iar la sfârșit vom adăuga și jumătate de cană de zahăr, adică 120 de grame. Amestecăm la început cu ajutorul unei furculițe pentru a încorpora încet ingredientele uscate. Când nu se mai poate încorpora făina cu ajutorul furculiței, o dăm deoparte și continuăm frământarea cu mâna. Vom frământa până când făina este în totalitate încorporată și vom obține un aluat compact. La final așa trebuie să arate aluatul. Acoperim aluatul cu folie de plastic și îl vom lăsa la odihnă timp de 10 minute. În acest timp, particulele de făină se vor umezi, iar aluatul va deveni mai elastic. După ce au trecut cele 10 minute, descoperim aluatul, presărăm un pic de făină pe blatul de lucru și vom scoate aluatul din bol. Presărăm și pe deasupra aluatului un pic de făină, iar după aceea îi vom da o formă de sul. Așa vom putea să îl tăiem în 3 părți aproximativ egale. Dacă doriți să iasă perfect egale cele 3 părți de aluat, puteți să le cântăriți pe fiecare în parte pentru a vă asigura că fiecare are aceeași greutate. Punem una din părțile de aluat pe o hârtie de copt, unde o vom începe să o întindem. Prima dată o apăsăm ușor cu mâna, după care vom începe să o întindem cu ajutorul unui sucitor. Nu vă speriați dacă la început veți vedea că aluatul tinde să se rupă ușor. Așezăm marginile cu mâna, după care întindem ușor cu sucitorul. În cazul în care vedeți că aluatul se lipește de sucitor, puteți să presărați un pic de făină peste aluat. Eu am întins foile foarte subțiri, dar dacă doriți ca prăjitura să iasă mai groasă, puteți să lăsați foile un pic mai groase, cam de 2-3 mm. După ce am terminat de întins prima foaie, eu am îndreptat un pic marginile cu cuțitul, după care am trecut-o cu tot cu hârtia de copt pe fundul tăvii de la cuptor. O vom pune la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 10 minute. După care vom face același lucru și cu celelalte două foi. Le întindem, le trecem pe fundul tăvii de la cuptor și le coacem timp de 10 minute. Cam așa arată foile după ce s-au copt, după cum vedeți sunt foarte subțiri, iar ele sunt foarte crocante. Așa ies la început, dar după aceea se vor înmuia când vor lua contact cu crema.
Iar acum vom trece la pregătirea cremei de vanilie și pentru aceasta vom avea nevoie de jumătate de litru de lapte, jumătate de cană de zahăr sau 9 linguri, 4 linguri cu vârf de amidon sau 50 de grame, 3 gălbenușuri, o linguriță de esență de vanilie, iar la sfârșit eu voi mai adăuga și 50 de grame de unt. Într-un ibric mai încăpător punem laptele împreună cu zahărul, amestecăm un pic pentru ca zahărul să se topească și îl vom lăsa să ajungă la punctul de fierbere. După care îl vom da deoparte de pe foc și îl vom lăsa să se răcească un pic. Timp în care vom pune gălbenușurile într-un alt bol, adăugăm și 2-3 linguri de lapte, după care vom bate foarte bine cu untel. Adăugăm și esența de vanilie și după aceea și amidonul de porumb. Amestecăm bine cutelul pentru ca amidonul să fie foarte bine încorporat și să nu rămână cocoloașe. După ce laptele s-a răcit un pic, putem să adăugăm amestecul de ouă cu amidon peste el. Amestecăm bine cutelul în timp ce adăugăm gălbenușurile. Iar după aceea vom pune compoziția la foc. Focul trebuie să fie mediu spre scăzut și vom amesteca continuu cutelul. După aproximativ un minut și jumătate, crema noastră va începe să se îngroașe. Continuăm să o gătim așa încă 2 minute, amestecând continuu cutelul. După care o vom da deoparte de pe foc, o transferăm într-un bol și o vom lăsa la răcit. Acoperim suprafața cremei cu folie alimentară pentru a nu prinde crustă în timp ce se va răci. După aproximativ jumătate de oră, când crema încă mai este caldă, putem adăuga și untul. După care vom mixa foarte bine crema pentru ca untul să fie înglobat în totalitate. După aceea acoperim crema din nou cu folie alimentară și o punem la frigider pentru aproximativ 2 ore pentru ca ea să se răcească foarte bine. Înainte de a folosi crema, o vom mixa încă o dată. Iar acum putem să asamblăm prăjitura noastră. Eu am pus folie alimentară la bază, după care am pus prima foaie, iar peste ea voi adăuga jumătate din cremă. Se întinde bine crema pe toată suprafața foii. Punem cea de-a doua foaie pe deasupra, apăsând un pic pentru a lua contact cu crema, iar după aceea vom pune și restul de cremă. O întindem și pe aceasta în același fel, după care vom adăuga și cea de-a treia foaie. Odată asamblată prăjitura, o vom înveli foarte bine în folie alimentară, după care o vom pune la frigider pentru aproximativ 24 de ore înainte de a fi tăiată. În acest timp, foile se vor înmuia și vor deveni foarte fragede. Și după 24 de ore am scos prăjitura de la frigider, foile s-au înmuiat foarte bine, sunt foarte fragede. Eu acum voi tăia marginile pentru a îndrepta prăjitura, după care voi începe să o tai. Vă sfătuiesc să curățați cuțitul cu un șervețel înainte de a tăia următoarea fâșie de prăjitură pentru a nu rămâne cu resturi de cremă. Puteți să tăiați prăjitura în dreptunghiuri sau în romburi sau în pătrate, acum depinde de gustul fiecăruia. Eu jumătate am tăiat-o în formă de dreptunghi și jumătate în formă de romburi.
Așa arată prăjiturile după ce le-am tăiat. Acum, dacă doriți, puteți să le pudrați și cu zahăr pudră. După cum vedeți, are un aspect extraordinar de plăcut și mai ales sunt și foarte delicioase. Haideți să rupem una să vedeți cât este de fragedă. Foile s-au frăgezit foarte bine, iar crema, ce să vă mai spun, este un deliciu. Pregătiți și voi această prăjitură pentru că sunt sigură că vă va încânta. Dragii mei, până aici rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut și dacă este așa, nu uitați de like, share și subscribe. Dacă aveți întrebări sau alte rețete pe care doriți să le pregătesc, puteți să-mi lăsați un comentariu. Nu uitați să apreciați și pagina de Facebook și Instagram, linkurile le găsiți în descrierea acestui videoclip. Eu vă aștept și la următoarea rețetă, aveți grijă de voi și numai bine!